Mhm, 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 mhm. Am avut o zi ciudată de mi-am întrecut și vrăjeala de sine. Nu că n-aș aprecia ceva ce-i neplăcut, câteodată chiar e bine. Au trecut vreo 2, 3 sau 4 ore, încerc și m-am întâlnit cu mine. Uite partea mea de cap cu sufletul întreg, inventat să știu de tine. Ce gânduri cred tine? Ce gânduri cred tine? Asta nu e treaba mea, asta nu e. Pot să știu de ce te clatim fără să te miști, vreau să știu doar că ești bine. Dragă, ăsta-i statul abordat de progresiști, prinde mersuri libertine. Auzi, dar tonul ți-a venit cumva după accent sau concomitent? Am omis să spun că am 2-3 metri de ciment și vreo 3 sau 4 crime. Ce gânduri cred tine? Ce gânduri cred tine? Asta nu e treaba mea, asta nu e. Știe cineva cam cât păstrăm din oxigen când respirăm gen? Știu răspunsul zi odată ca să zic și eu, de-abia aștept răspunsul meu. Poza ideală, tratament pe caz de boală, validarea socială, pisica adițională. Te rog, încetează, mamă, că n-avem timp de glume, încă înmăcăm copii, câți bani și cine vine. Ce gânduri cred tine? Ce gânduri cred tine? Ce gânduri cred tine? Asta nu e treaba mea, asta nu e treaba mea. Asta nu e treaba mea, asta nu e. Asta nu e treaba mea, asta nu e. Ca și cum nu era. Asta nu e treaba mea, asta nu e. Ca și cum nu era. Asta nu e treaba mea, asta nu e treaba mea.